Plante de yuzu cultivate în livadă. Suntem într-o livadă de la prietenul meu, Ugo. Eu deocamdată nu am posibilitatea să cultiv aceste plante, dar îl ajut pe el și totodată fac și eu o experiență. Văd cum se comportă aceste plante de yuzu în grădină. Sunt plante cumpărate de la mai mulți producători, deci nu au același portament de creștere și nici același stadiu de maturare a fructelor. Suntem în toamnă, sunt deja bune de consumat, le vom culege. După cum vedeți, acestea deja sunt toate galbene. Sunt 3 plante de acest fel, cumpărate de la un furnizor, după care avem în această parte aici o plantă cumpărată de Ugo, care nu era intrată în florescență, a început să facă flori după ce a fost plantată. Vedeți că deja a legat fructele sunt deja mari, este o diferență de coacere, nu sunt încă galbene, probabil în următoarele zile se vor coace și acestea și vor fi bune de consumat. Acesta este din primul lot, de la primul furnizor, iar acolo vă arăt planta pe care am avut-o eu în balconul meu pentru un an de zile. Nu știu de ce această plantă nu a intrat în florescență, nu a făcut florile în primăvară. A avut o întârziere de aproximativ 2 luni de zile. Credeam că nu va mai face flori și nici fructe anul acesta, dar cu toate că a intrat mai târziu în procesul ăsta de a intra în florescență, de a face flori, a dus cu bine, a legat fructele, mult mai mici ca celelalte, dar sperăm că și aceștia se vor coace, nu vor ajunge la mărimi foarte mari, dar aroma și gustul vor fi la fel. Sunt mai multe exemplare de yuzu aici. Vedeți, sunt într-o zonă colinară cu un teren foarte abrupt. În această zonă, nu știu dacă se vede, sunt făcute ziduri de piatră. Acolo este un zid de piatră vechi. Proprietarul, Ugo, are intenția să facă zidurile, să continue aceste ziduri până în partea aceea, unde va fi o plantație mare de yuzu. Această zonă a fost folosită ca și grădină de legume. A renunțat la această zonă ca și grădină de legume și va cultiva yuzu. De ce? Aceste ziduri sunt ideale pentru cultivarea acestor tipuri de citrice. Rezistă foarte bine la frig, dar este un avantaj să avem o protecție pe timpul iernii. Pe timpul zilei se încălzesc aceste pietre, iar noaptea lasă căldură treptat și le protejează foarte mult. În primăvară, când au fost plantate aceste plante, pe lângă substratul specific pentru citrice, am folosit și foarte multă scoarță de pin. Scoarța de pin ajută foarte mult la protejarea rădăcinilor, atât pe timpul verii, menține umiditate, dar și pe timpul iernii. Voi face un clip dedicat pentru iernarea acestor culturi de citrice, acest yuzu. De ce este important să știm cum să le protejăm pe timpul iernii? Dacă le protejăm în mod greșit, s-ar putea să le facă mai mult rău decât bine. Sunt diferențe mari de la această plantă, care deja fructele sunt coapte, la această plantă pe care am avut eu în balcon. Vedeți că sunt puțin mai mici și sunt verzi. Nu este nicio problemă, se pot consuma și în această formă. Yuzu este fantastic, are diferite arome de la cele care sunt în fază verde, în fază de creștere, au aroma către lime sau lămâie, iar cele coapte deja au o altă aromă, sunt puțin mai dulci, sunt aromate. E adevărat că yuzu rezistă foarte, foarte bine la frig, dar totodată trebuie să fim puțin atenți, să le dăm aceleași condiții de climă ca în habitatul lor natural. Provin din Japonia,
Asta nu înseamnă că dacă le punem în grădină în România, merge totul foarte bine. Avem nevoie de un teren drenant, deci dacă solul este imbibat cu apă, pe timpul iernii rădăcinile pot să sufere la umiditate și frig. Deci încercați să dați un drenaj cât mai bun. În această zonă de colină, este un teren foarte drenant, deci este locul ideal. Avem aceste ziduri care protejează pe timpul iernii și acesta este un avantaj foarte mare. Climatizarea, de ce trebuie să o facem? Pentru că aceste plante au fost cultivate în pepiniere. Probabil au fost puțin cultivate într-un mod, să spunem, climatic mai favorabil, unde nu au fost expuse la geruri sau la friguri. Tocmai de aceea, în primul an, este bine să fim atenți. Prima iarnă, cum o trecem, cum protejăm aceste plante. Pentru asta voi face un material separat pentru trecerea peste iarnă. Nu vă pierdeți acest videoclip, pentru că este important cum se creează acea protecție și care este perioada, pentru că o protecție foarte închisă, acel tesut acril, dacă îl folosim în mod greșit, poate să facă mai mult rău decât bine plantelor. El este Ugo. Ceau, Ugo! Ciao, Daniel! Este foarte bucuros că a ajuns la acest moment să culeagă aceste fructe de yuzu. Ugo, sei contento di avviare questo affare con lo yuzu? Madonna, guarda che bella pianta! În general, fructul de yuzu nu trebuie rupt efectiv, pentru că poate să facă daune la lăstari. Lăstarii se pot rupe. Așadar, cu o farfecă încercăm să tăiem puțin lângă codiță. În felul acesta fructul rămâne și pe o perioadă mai multă de timp rămâne proaspăt. Deci dacă l-am rupe în acest fel, ori se desface din coaja fructului și trebuie consumat imediat, sau tăiem exact de aici. Vedeți, trebuie să lăsăm o codiță mică. Nu facem niciun fel de daună plantei, de aici vor porni alți lăstari și fructul rămâne pe o perioadă mai lungă de timp proaspăt. Punem acolo în coș. După cum vedeți, nu sunt coapte, dar se pot consuma. Au un alt fel de aromă. Dacă vrem să facem marmelade sau gemuri, trebuie să fie galbene-galbene. Pe această plantă sunt aproape toate ajunse la același stadiu de maturare. Sunt coapte. De aici cred că își va face deja câteva borcane de marmeladă. Vă spun că sunt fantastice aceste marmelade. De-abia aștept să gust eu din marmelada pe care o va face Ugo. Uitați-vă cât de multe a făcut această plantă. Eu zic că merită. Gândiți-vă că în Statele Unite prețul la 1 kilogram de fructe de yuzu ajunge și la $30. Tot mai multe fructe se adună în coșul lui Ugo. E bucuros, foarte bucuros. În viitor vor fi mai mult de 100 de plante. Gândiți-vă că aceste plante ajung vor depăși înălțimea lui Ugo. Ugo are undeva la 1,80 m. Deci ajung la 1,5 m, 2 metri aceste plante. Vă dați seama câte fructe de yuzu poate să culeagă Ugo și ce afacere poate să demareze cu acest yuzu. Pentru a ajunge la un număr mare de plante de yuzu, deci aproximativ 100 de plante, ori vor fi cumpărate, deja are mai mult de 10 plante, 4 sunt puse deja în pământ din această primăvară, câteva sunt încă în ghiveci, le vom pune în această zonă unde au fost roșiile, acum este o cultură de iarnă, varză și
alte culturi de iarnă. Dar ideea este că ori se cumpără multe plante, investiția este mare, ori le înmulțește singur treptat. O metodă foarte simplă este să folosim semințele de la planta însăși. Se poate merge pe două direcții. Ori înmulțirea cu plante, mulțirea din plante și altoite cu lăstari de yuzu, ori prin semințe. Se prinde semințe, nu se văd toate, dar au suficiente semințe pentru a crea plante noi. Din aceste semințe, un proces destul de lung, dar este sigur. Plantele vor avea aceleași caracteristici cu planta mamă, cu cea dăunătoare. Sau se pot altoi pe trifoliat și trifoliatul este foarte rezistent la frig, doar că trifoliatul nu ne dă fructe, nu ne dă fructe bune, sunt foarte acre, nu prea au suc. În schimb, yuzu este fantastic, deci se poate folosi pe plante de trifoliat sau să se crească de la plântuțe mici folosite din semințe. Fructul de yuzu foarte aromat, Ugo va simți aroma, este o aromă fantastică. Fantastico, molto diverso dal limone. Dacă vedeți, coaja este puțin mai groasă și aceasta este foarte aromată, coaja nu se aruncă. Coaja este bună și pentru ceaiuri, se poate usca și pe timpul iernii se pot face ceaiuri sau efectiv alte tipuri de ceaiuri se pot îmbunătăți cu aroma de la yuzu. Conține foarte mulți antioxidanți, are foarte mult suc. Dacă strângem, veți vedea că iasă foarte mult suc aromat care se pot folosi în prăjituri, în rețete culinare. Coaja aromată se poate mânca, se poate consuma efectiv așa cum este. Să vedem ce impresie are Ugo. Mamma mia, veramente buona. A differenza del limone, meno acida, più agrumata, ha sentori di erbe aromatiche e si esprime molto bene nella buccia, che è la parte più aromatica, diciamo. La cosa bella è che non è così acida, c'è questa qua, potresti mangiarla, non so, tutto il giorno, è super buona. Amici rumeni, dimenticate il limone e dopo dovete metterlo fuori, metterlo dentro e poi non vi viene bene. Qua c'è lo yuzu, piena terra, respira l'aria buona, vi cresce, non dovete avere problemi, chissà se muore, no, perché questo resiste. Poche cure e avrete dei bei frutti, guardate che bei frutti, cioè una bella pianta. Ciao Romania! Într-un clip separat voi face protecția acestor plante pentru aclimatizare. Deci este primul an când vor ierna în această zonă, nu se știe cum au fost cultivate în pepiniere, deci e posibil ca aclimatizarea să trebuiască făcută în acest an. Nu este greu, vă aștept la următorul videoclip, îl vom face probabil la jumătatea lunii decembrie, pentru că până în luna decembrie nu are nicio problemă această plantă. Vor fi 2-3 săptămâni mai geroase și doar pentru acele săptămâni vom face această protecție. Fructe bune, aromate, un proiect de minuni. Dacă vreți să fiți alături de noi să vedeți cum va demara acest proiect din primăvară, după ce vor fi plantate câteva plante în plus, va trebui să vă înscrieți, să lăsați un like. Bineînțeles, până la următorul video, eu vă spun la revedere!